Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre frica de libertate. Poate părea cumva paradoxal că tocmai libertatea pe care ne-o dorim și auzim despre ea peste tot, inclusiv în campaniile politice, și este cumva un light motiv al societăților, libertate. Tocmai de aceea ne este frică. Da, pentru că frica de libertate impune și autonomie. Iar autonomia înseamnă să mă descurc singur. Da, aveți dreptate, implică frica de singurătate. Singurătatea care este percepută ca ceva rău. Pentru că undeva în educație am fost învățați că celălalt este mai important decât propria persoană. Am fost învățați că să fii singur nu este bine. Dincolo de tendința genetică de supraviețuire a speciei, în care individul izolat avea prea puține șanse de supraviețuire și era obligat să se asocieze unui grup, avem și nevoia de împărtășire și de relaționare. Da, suntem ființe sociale, avem nevoie să împărtășim și să relaționăm. Însă, singurătatea nu presupune să fim izolați, nu presupune să nu avem prieteni sau să nu vorbim cu nimeni ca să afectăm nevoile bazale de supraviețuire. În general, când spui singur sau singură, automat se produce un declic și se trezește o frică semiconștientă, tratată printr-o agitație și printr-o respingere a cuvântului în sine. Parcă sună atât de urât singur. Da, pentru că este de fapt o frică de excludere și de izolare și totodată este o frică de abandon. Vine pe rana de abandon, aproape întotdeauna. Cândva, undeva în trecutul istoricului persoanei care resimte această frică de singurătate foarte acut, nu vorbesc despre cazurile de tulburare în care trăirea este extrem de intensă și necesită tratament medicamentos, vorbesc despre cea mai întâlnită frică, frica de singurătate, pe care o au oarecum toți oamenii. Evită să se despartă chiar dacă relația nu merge, de frică să nu fie singuri. Evită copilul devenit adult la 20 și ceva de ani, poate chiar 30. Evită să plece de la părinți de acasă de teama de a nu fi singur. Este o teamă care presupune locul meu în lume, cine sunt, ce fac, de ce sunt capabil, ce-mi rezervă viitorul, pentru că, în general, avem tendința să proiectăm în viitor lucruri care ni se vor întâmpla ca o garanție a succesului, ca și cum această autonomie, această nevoie de libertate ar avea cumva nevoie să fie predeterminată și garantată de dinainte. Zâmbesc pentru că nimeni niciodată nu poate să ne garanteze succesul în autonomie și în independență. Nimeni nu poate vreodată să ne garanteze fericirea în autonomie, deși sunt toate premizele să o obținem și chiar singurele premize să o obținem. Da, singura condiție să fim cu adevărat fericiți este să știm cine suntem și să fim pe deplin conștienți și asumați, ceea ce înseamnă autonomi. Autonomii nu înseamnă să fim singuri, deși singurătatea nu este rea. Singurătatea însă ne pune față în față cu noi. Nu ne dă voie să ne ascundem după celălalt, nu ne mai dă voie să aruncăm vina și responsabilitatea fericirii noastre către celălalt.
ne obligă să ne asumăm ce facem, ce nu facem, ce gândim bun sau rău și strategiile pe care le facem să fim realmente bine. Astfel, frica de libertate de la care am pornit se manifestă în acest sens. Cum să fim liberi dacă nu suntem autonomi? Cum să fim liberi dacă nu ne asumăm propriile nevoi, speranțe, dorințe și propriile acțiuni care să ne conducă către ele, acolo unde este fericirea noastră și unde avem nevoie să ne ducem, să o atingem. Este ca și cum omul care simte frica de a fi singur așteaptă în permanență să-i ofere cineva. Stă cu mințel acolo, într-un colț, cu mâinile deschise și așteaptă cumva să-i dea cineva fericire, relație, împlinire, copii, dar doar stă și așteaptă. Ceea ce uneori consideră că și funcționează, ca și cum acest stat cu minte ar fi o virtute și ar fi semnul sau garanția că merită să primească aceste lucruri. Pe de altă parte, conceptul este greșit, pentru că fericirea și împlinirea nu sunt oferite de nimeni, ci ni le oferim noi sau ni le câștigăm noi. Acest câștig despre care vorbesc nu este o luptă pe care trebuie să o câștigăm, pentru că aceea este delimitată în timp și presupune niște bariere și totodată presupune un consum foarte mare până acolo, iar după nimic. Tocmai de aceea apare frica de libertate și frica de a fi singur, pentru că ce vine după acel termen limită pe care mi l-am prestabilit nu este determinat, nu știu. De asemenea, deși ne dorim libertate și fericire, ne gândim că ele nu sunt reale și ele nu sunt posibile și ca atare, atunci când cineva spune, cum sunt de exemplu și eu spun, da, autonomia, maturizarea, asumarea te ajută și îți garantează fericirea, sunt convinsă că trezește suspiciuni. De unde știu? Cum pot să spun așa ceva? Pentru că nimeni nu poate garanta viitorul. Ei bine, ba da, pentru că persoana care garantează viitorul ești chiar tu. Tu, stăpân al propriei tale vieți și ca atare tu decizi ce se întâmplă. Ceea ce pot să spun cu certitudine este că drumul pe care îl parcurgi către autonomizare, către fericire, către maturizare, este un drum care te învață cum să faci să-ți prescrii viitorul astfel încât să fie mulțumitor, astfel încât tu să-ți garantezi ție că ceea ce va urma după aceea va fi satisfăcător și împlinitor și fericirea va fi la îndemâna ta, doar să o atingi. Iar dacă, da, ești matur și autonom, îți iei fericirea, pentru că nu ți-o mai poate nega nimeni, pentru că ea trăiește în tine, la fel ca și frica. Frica este reală numai dacă există un obiect concret care să o producă și atunci corpul reacționează și pune un semnal de alarmă. Însă atâta timp cât vorbim despre o anticipare, despre un viitor care ar avea nevoie de o garanție sau de o certitudine, acolo vorbim despre o anxietate, o frică iluzorie a unui gând care nu are răspuns, ca și cum am avea o ecuație la matematică în care adunăm sau scădem elementele și nu avem rezultatul. Este o incertitudine, dar nu un pericol. Frica de singurătate presupune totodată frica de a fi iubit, nu de a nu fi iubit.
cu a nu fi iubit, persoana care se teme de libertate sau de singurătate este foarte obișnuită. Ne-e frică de singurătate atâta timp cât n-am fost iubiți, cât timp n-am trăit iubirea, cât timp nu a fost cineva în viața noastră care să ne dăruiască iubire sănătoasă, caldă, necondiționată, este normal să ne fie frică de singurătate, pentru că atâta timp cât nu este nimeni acolo, n-are cine să-mi dea, iar atâta timp cât sunt cu cineva, am o șansă să primesc ceva, chiar și toxic, chiar și minim, insuficient față de cât am nevoie, altceva decât am nevoie, dar e ceva, este garanția a ceva. Și totodată cauza și sursa a multor, foarte multor relații toxice care nu se încheie. Nu se încheie din frica de singurătate, nu se încheie din frica de a fi realmente iubit. Ce înseamnă frica de a fi iubit? Este frica de a primi. Persoanele care n-au fost iubite, începând din copilărie, relațiile au fost defectuoase, au fost oscilante, intermitente, condiționate. Te iubesc doar dacă ești cu minte. Te recunosc, copilul meu, numai dacă faci ce-ți spun eu. Atâta timp cât există astfel de acțiuni prin care dragostea a fost contorizată, a fost segmentată, separată, este normal cumva să aștept să primesc măcar atât de puțin cât mi s-a oferit atunci și este la fel de normal să mă tem că nu o să primesc nici bucățica aia, pentru că mesajul care a fost transmis este nu meriți mai mult, nu meriți decât dacă. Asta înseamnă condiționarea iubirii de la părinte. Cât timp sunt condiționat și am fost învățat că primesc doar dacă, automat se creează această frică de singurătate, pentru că ajung cumva să depind. Dacă eu nu merit, puținul acela pe care mi-l oferă cineva este un minimum necesar pentru supraviețuire, pentru că nevoia este reală. Nevoia rămâne, chiar dacă n-a primit niciodată, nevoia rămâne și este reală și cu atât mai mare cu cât n-a trăit mulțumirea și satisfacția că la un moment dat a primit, ca să aibă cel puțin un reper. Ca atare ajunge să se manifeste frica de a fi iubit. Neștiind ce înseamnă și fiind obișnuit cu puțin și cu toxic, dacă se poate, adică acea condiționare despre care vorbeam mai devreme, clar, în momentul în care vine cineva și îmi oferă necondiționat și îmi oferă mult, față de atât va fi mult, va fi desperiat. Și ca atare, persoana respectivă va prefera să se retragă în ceea ce este familiar, în acel puțin și minim cu care a fost obișnuit sau obișnuită toată viața și care are un sens. Pentru că frica de libertate presupune că există o nevoie de control a sensului. Trebuie să știu de ce, trebuie să știu unde, trebuie să știu către ce mă îndrept. Accept să primesc sau nu primesc. Astfel de persoane nici nu știu să primească, pentru că în momentul în care primesc se vor speria și vor crede că prețul pentru asta va fi mult mai mare decât pot să-l plătească. Cam asta este. Atât timp cât mi-e frică să fiu iubit și mi-e frică să consider că merit să fiu iubit,
Nu am cum să-mi doresc să fiu autonom, deși mental mi-aș dori acest lucru, mi-aș dori să nu mai depind, mi-aș dori să nu mai sufăr, mi-aș dori să depind în totalitate de mine, doar că nevoia emoțională, nefiind hrănită, rămâne dependent, trage și rămâne atârnat, agățat de această nevoie naturală umană de supraviețuire, de a fi iubit. Nefiind iubit, n-are cum să fie liber, pentru că libertatea înseamnă singurătate și această singurătate vine ca o pedeapsă și este confruntarea celei mai mari frici. În mod paradoxal, astfel de persoane exact asta fac, conduc către separări. Sunt sufocante, controlatoare și, hai să spunem, lipicioase față de persoanele care sunt dispuse să ofere iubire atât de mult încât rup și strică relațiile doar pentru a-și confirma și a-și reconfirma că nu pot să stea singuri și că au nevoie de cineva, deși această dependență emoțională o urăsc cel mai tare. Dar există vindecare prin maturizare și prin creșterea copilului interior care a rămas dependent de iubire pe care n-a primit-o niciodată. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și până data viitoare, rămâneți în echilibru.